Oglinda fermecată, un podcast cu Daniela oferit de Shape Divine. Invitatul meu de astăzi la Oglinda fermecată este doctorul Mihai Niculescu, de această dată în calitate de președinte al Societății de Științe în Nutriție din România, SSN. Bine ai venit, Mihai, și mulțumesc că ai acceptat invitația mea. Te rog să ne povestești despre Societatea de Științe în Nutriție, în sensul că să ne spui cum a apărut necesitatea de a înființa o astfel de societate în România, care este scopul ei, obiectivele și, bineînțeles, să ne povestești și despre Congresul SSN care va avea loc în perioada 3-6 aprilie 2025. Bine te-am găsit, mulțumesc foarte mult pentru invitație încă o dată. Este o poveste care s-a derulat pe parcurs sau mai mult de un an de zile înainte să devenim oficiali. Societatea de Științe Nutriție este o inițiativă comună a mai multor colegi care au simțit nevoia să aglutineze împreună interesele în nutriția venite din mai multe direcții. Până acum, în România existau mai multe societăți profesionale de nutriție împreună cu Colegiul Dieteticienilor din România, care este mai mult o instituție reglementatoare, dar și științifică. Și cu toate acestea lipsea acel liant care să lege interesele mai multor profesioniști din câmpuri care sunt în relație cu nutriția. În alte țări, cum este Statele Unite ale Americii, există The American Society for Nutrition, de exemplu, din care noi ne-am inspirat în bună parte, în care devin membri și dezvoltă proiecte științifice și didactice și de educație, oameni care vin din mai multe sfere, atât dieteticieni, cât și specialiști în nutriție din cercetare, medici care au competențe sau interese în nutriție, cercetători din alte câmpuri, dar care la un moment dat au de-a face și cu nutriția. Deci este o sferă foarte heterogenă, care până la înființarea societății noastre nu-și găsea locul într-o singură asociație profesională. Aveam asociații ale medicilor interesați în nutriție, cum este Asociația Română de Nutriție Parenterală, dar doar medici erau acolo. Avem mai multe asociații ale medicilor care sunt specialiști în diabet, boli de nutriție și metabolism. Avem Asociația Dieteticienilor din România, care grupează dieteticienii, dar nu există niciodată o asociație care să grupeze toate sferele care sunt interesate de nutriție. Să înțeleg că această Societate de Științe în Nutriție din România, pe care ai înființat-o, al cărei președinte ești, să înțeleg că primește în cadrul ei mai multe categorii profesionale care au legătură cu nutriția, da? Tehnicieni, nutriționiști, medici, dieteticieni. Deci este o organizație deschisă. Deschisă tuturor celor interesați în nutriție, antrenorilor de sport care sunt interesați și vor să se specializeze, să aprofundeze studiile. Da, așa este. Avem două tipuri de membri. Sunt membrii cu drept de vot care au competențe în nutriție din diverse direcții și membrii fără drept de vot care, cum ar fi, de exemplu, antrenori sportivi, care sigur nu cunosc nutriție, dar sunt interesați să afle mai multe și putem astfel atrage și ține lângă noi să învețe mai multe. Și drept dovadă este și congresul pe care îl vom avea la începutul lui aprilie, în care avem sesiuni care țin nu numai de dietetică, țin de cercetare, țin de tehnologie alimentară, țin de siguranța alimentelor, deci încercăm să înglobăm toate aceste sfere. Am avut șansa să fim acreditați recent ca instituție care poate oferi cursuri sau evenimente care să fie acreditate. Adică formare profesională în domeniul congrese și așa mai departe, iar congresul este deja acreditat de CDR cu 10 puncte pentru congres. Așteptăm acreditarea pentru webinarul de dinaintea congresului de pe 3 aprilie.
De la Colegiul Medicilor din România suntem acreditați cu 18 credite și așteptăm și de la Ordinul Moașelor și Asistenților Medicali din România. Așadar, toate persoanele care vor participa la acest congres vor beneficia în profesia pe care o desfășoară de aceste creditări, puncte dacă sunt membri acestor organizații care acordă. Puncte de educație continuă. 3 aprilie este webinarul care va fi de 6 ore, un webinar practic, echivalent. Și va fi creditat separat. Da, așteptăm să vedem câte credite primim. Este un webinar care se adresează practicienilor în nutriție, dieteticienilor sau tehnicienilor și altora care, conform legii sau din străinătate, care pot să vină să participe. Deci este un congres internațional? Este un congres național cu o participare masivă internațională. Pe 4 și 6, pe 4 pe 6 aprilie este congresul propriu-zis. Avem cercetători și profesioniști practicieni din România, avem din diaspora română foarte prezentă și străini. Se va desfășura în limba română sau? Prezentările se vor structura grafic în limba engleză, vorbirea va fi fie în limba română, fie în engleză pentru străini, iar străinii vor beneficia de subtitrarea instantanee a celor care vorbesc în limba română. Cine sunt cei care ne vor educa în acest domeniu? Avem peste 22 de speaker, un pic mai mult, noi am numărat chiar ultima oară, erau peste 22 de speakeri. Webinarul este coordonat de un dietetician registered dietitian, un român din Anglia. De asemenea, participă sub coordonarea lui o altă colegă tot din UK. Mai este domnul profesor dr. Mihai Covașă, care este decanul Facultății de Științe Biologice și mai nou și a Facultății de Medicină din Suceava. Sunt eu, mai este un coleg de-al nostru, George Vrapcea, care este tot așa un dietetician autorizat, care va acoperi partea de IT, de online, foarte interesant și multe scule, ca să spun așa, care stau la dispoziția profesioniștilor. În partea de știință, 4-6 aprilie, avem oameni din Statele Unite, avem oameni din Polonia, români din diasporă, Anglia, avem din Suedia, de asemenea, un invitat străin. Deci este o puzderie, avem multe competențe și va fi, cred eu că va fi o premieră pentru profesioniștii din România, pentru că acest congres este centrat pe ideea de cercetare originală. Nu vor fi review-uri sau conferințe care să sintetizeze ceea ce se știe, ci oamenii vor veni, inclusiv cei din România, să arate ce cercetare fac ei. Societatea de Științe în Nutriție, te-ai gândit să o înființezi în România ca răspuns la informațiile false? În parte. Încă o dată este un efort colectiv. Nu este doar inițiativa mea. Am rotunjit acest efort împreună și cu tine și cu alți colegi. În parte, da, este ca răspuns la aceste efecte care sunt profund nocive asupra societății, dar a venit din mai multe motive această inițiativă. În primul rând, în România, nutriția este, o numesc eu, cenușăreasa științelor sănătății. Deși nutriția poate preveni până la 70-80% din încărcătura de boală a unei națiuni, are cel mai mic buget, are cea mai puțină cercetare, există studii sporadice în nutriție, dar care sub nicio formă deocamdată nu sunt reprezentative pentru întreaga populație din România și o spun cu deplină responsabilitate. Nu există programe de nutriție naționale care să fie fundamentate pe baza unor studii pilot, în sensul în care înainte de a aplica o politică ce mă costă bani și amplitudine, eu trebuie să știu dacă acea politică promite să funcționeze sau nu, deci nu avem studii pilot, nu avem studii care să
constate care este starea de nutriție a națiunii române și care sunt consecințele asupra bolilor venite din această stare de nutriție. Deci sunt foarte multe de făcut și constataserăm cu toții ani de zile că lucrurile astea nu se fac, în continuare nu se fac, și ceea ce încercăm noi și prin sponsorizări, și am primit o sponsorizare mare și sperăm lucrul acesta să se materializeze, va fi să lansăm granturi de cercetare pilot, astfel încât să începem să punem în mișcare acest ciclu de cercetare care ulterior duce la concluzii. Concluziile pot duce la studii mai mari, probabil finanțate din bani europeni și așa mai departe. Să începem să mișcăm cercetarea nutriției în România. Există multe lucruri care lipsesc în aceste demersuri. Trebuie să am o constatare a ce înseamnă nutriția într-o populație, în populația României. De la aceste constatări încep să mă gândesc ce politici ar trebui să aplic, iar după ce mă gândesc ce politici trebuie să aplic, trebuie să-mi imaginez care sunt mijloacele cu care aplic acele politici. Lucrurile astea nu prea există în România. Te-aș corecta un pic. Există studii de nutriție în populația românească, dar nu sunt reprezentative pentru toată populația. Se fac pe sute, poate câteva mii. Problema mare a acestor studii este că selecția subiecților suferă de ceea ce noi numim selection bias. De cele mai multe ori studiile de nutriție se fac pe participanți care sunt înscriși de pe listele, să zicem, a medicilor de familie, în general cei care au o încărcătură de boală mai mare decât media întregii populații, și atunci constatările s-ar putea să nu fie foarte realiste. Deci lucrurile trebuie foarte bine gândite la nivel de experiment design, cum îl numim noi, ce fel de populație vrem să studiem, ce indivizi, cât de reprezentativ trebuie să-i structurăm ca să fie pentru toată populația României, și aici să avem multe de făcut. Cu alte cuvinte, spui tu că dacă alegem acest bias, dacă alegem de pe lista medicilor de familie și grupul țintă, înscris în astfel de studii, au fost deja cei care au dezvoltat niște patologii. Ori intenția unui studiu de nutriție la nivel național ar viza mai ales prevenția. Poate să vizeze deci și exact prevenția. Persoanele care nu au ajuns la medic până în prezent. Este o parte, dar nutriția e foarte utilă și în timpul terapiei, tratamentului. Pentru managementul respectivei patologii. Și eficacitatea tratamentului și tot ce susține omul în timpul bolii. Deci există două mari domenii, cum spui. Există domeniul de prevenție, cum mănânc ca să fac cât mai puțin boala, și după aceea, dacă sunt bolnav, cum mănânc ca să-mi susțin mai bine succesul tratamentului, să fie mai eficient tratamentul și eu să fiu mai sănătos cât se poate. Deci sunt două linii foarte diferite, iar acest selection bias care există în cele mai multe studii din România, inclusiv în studiile făcute la care eu am contribuit, aceste studii interoghează oameni bolnavi. Întrebarea este cine interoghează pe cei sănătoși, pentru că e foarte greu în lipsa fondurilor să mă gândesc cum recrutez oameni sănătoși care nu sunt foarte stimulați să participe la studiu. Trebuie să-i plătesc, pentru că asta este o modalitate foarte frecventă în străinătate, să recrutez oameni din toate păturile care mă interesează, și bolnavi și sănătoși. Plata lor la noi se numește, eu spun din experiența cu fonduri europene, se numește subvenție. Deci ei vor lua o subvenție în urma participării și completării, adică terminării studiului din care ei fac parte, dacă și-au dacă și-au îndeplinit atribuțiile, obligațiile până la capăt, vor primi o subvenție. Acele subvenții, de principiu, atunci când sunt implicate fonduri europene, ele sunt deja bugetate. Deci spui tu că asta ar fi un obiectiv viitor în tendință al Societății de Științe în Nutriție din România. Ce alt obiectiv mai aveți în planuri? Un alt obiectiv este să susținem profesioniștii în nutriție, fie practicieni, fie cercetători sau profesori care sunt interesați în nutriție, în obiectivele lor profesionale. Până de un an de zile de când suntem înființați oficial, am încercat aproape în fiecare lună să oferim câte un webinar pe tematici foarte clare și continuăm să facem lucrul acesta. De asemenea, vrem să susținem și publicul
în educație și am început câteva eforturi de a structura informații către public care să fie ușor de înțeles și totuși eficiente în același timp. O altă direcție este să creăm o punte cu decidenții. În momentul actual, în Ministerul Sănătății sau, de exemplu, în Parlament, da? Există inițiative apropo de nutriție, există câte un parlamentar sau alt parlamentar care sunt interesați și există aceste încercări de a iniția niște politici în nutriție, însă aceste inițieri, inclusiv în Ministerul Sănătății, nu beneficiază de expertiza nesubiectivă a unor specialiști în nutriție care să fi fost selectați și să îi ajute pe acești decidenți să ia cea mai bună decizie. În Ministerul Sănătății nu există un panel de specialiști în nutriție care să fie permanent și care să aibă activitate permanentă și bine remunerată și să existe finanțare pentru ce vor ei să facă, pentru a sfătui pe Ministrul Sănătății apropo de ce înseamnă nutriție, ce înseamnă implementarea unei nutriții corecte în spitale, cum putem ajuta copiii din școli. Există programe naționale, însă nu știm dacă acestea sunt eficiente sau nu. Nu a existat niciun proiect pilot care să-mi spună, da, promite lucrul ăsta dacă îl facem la nivel național și nu există din cunoștințele mele nici o concluzie pe care să o tragă guvernanții apropo de eficiența unui program care deja fusese implementat la nivel național. O publicație care să fie peer-reviewed, publicată și care să spună, da, laptele și cornul, de exemplu, a fost eficient sau n-a fost eficient, am dat banii de pomană. Deci lucrurile astea trebuie făcute cu o anumită logică. Bine, de obicei, așa ne-am obișnuit aici, cel puțin, și dacă se face un pas și se dau niște reguli, niște norme, nu mai ia nimeni feedback. Mi-aduc aminte, chiar tu spuneai într-un episod trecut, vis-a-vis de sarea iodată, da? Că s-au făcut niște norme acum nu știu câte zeci de ani, după care n-a mai umblat nimeni la ele, nu s-a mai interesat nimeni dacă românul mai are sau nu mai are nevoie. Cam așa se întâmplă în general, adică și dacă se fac niște pași și se elaborează niște norme, niște programe, nimeni nu mai ia feedback după. Niște pași mici s-au făcut. De exemplu, cel cu etichetarea. Au fost obligați toți agenții comerciali vis-a-vis de vânzarea de mâncare, produse alimentare, mâncare caldă în general, să facă eticheta nutrițională a produsului și atunci a fost o mare vâlvă printre dieteticienii care practicau profesia să compună pentru restaurante, pentru fast food-uri și așa mai departe această etichetă nutrițională. Dar mai departe nu a existat niciun feedback în sensul că funcționează, lumea citește, când mergi la respectivul restaurant îți apare în meniu acea etichetă nutrițională sau e undeva la sfârșit alături de alergeni și oricum nu citește nimeni. Adică lucruri se întâmplă, însă feedback-ul, dacă e bine sau dacă nu e bine, nu se mai întâmplă. Și dacă citirea etichetei duce la o schimbare de comportament în alimentație. Pentru că dacă nu duce, nu avem finalitate și atunci pentru ce este efortul? Nu am avea finalitate pe această linie, am avea finalitate în domeniul dreptului de a fi informat. Asta este un lucru care nu cred că poate fi controversat. Am dreptul să fiu informat, să știu ce mănânc. Însă e interesant de știut și am să-ți dau un exemplu contraintuitiv, apropo de etichetare. Este interesant de știut cum îmi schimbă comportamentul alimentar dacă citesc ce citesc. S-a făcut un studiu în Statele Unite în care pe produse care erau în esența lor, prin natura lor de origine vegetală, neanimală, s-a pus mesajul că este un produs vegan. Pe uleiurile de semințe s-a spus că e vegan, pe zahăr s-a spus că e vegan. Produse, cum să spun, pe care toată lumea le cunoștea că sigur că sunt vegane, că nu pot să fie de origine animală. Însuși faptul că cei care erau omnivori dintre consumatori citeau și care consumau aceste articole înainte, citeau că acesta este un produs vegan, i-a făcut să le scadă consumul, să-și scadă consumul, cei care erau și carnivori, să scadă în consumul acestor produse.
efectul a fost contrar celui scontat, sperat, și anume că dacă eu îți spun pe etichetă că e vegan, tu o să te îndrepți către lucrul ăsta. I-a făcut pe consumatori în acel experiment să consume mai puțin din aceste produse. Vorbim aici despre psihologia inversă, adică uite, asta este nu fac din principiu, pentru că un consumator de carne n-ar avea de ce să refuze un ulei care este vegan. Veganismul exclude a consuma produse de origine animală, nu invers. Da, acești consumatori care erau omnivori și mâncau și carne și produse vegetale și care cumpărau în mod curent aceste produse, acestora li s-a părut că sunt, ca să spun așa, prea mult bătuți la cap cu un mesaj de care ei nu simțeau că au nevoie. Deci a fost psihologic. Sigur că mai mult absolut, efect. Absolut. Dar un efect invers decât cel scontat. Deci este foarte important să facă astfel de studii pilot, pentru că dacă, de exemplu, nu s-ar fi făcut acest studiu și autoritatea americană care ar fi spus, domnule, la nivel întregilor celor 50 de state să îi obligăm pe toți ca produsele care sunt de origine vegetală să spunem că acesta este un produs vegan. Ce s-ar fi întâmplat la nivel național? Ar fi scăzut consumul acestor produse, în detrimentul sănătății, de fapt. Și atunci, dacă am deja acest studiu pilot, o să trag concluzia, deși intenția mea a fost bună, nu merită să fac lucrul ăsta mai departe, la nivel național. Atunci ne gândim că întotdeauna când facem un studiu la nivel național sau încercăm un lucru de genul ăsta, de a face o acțiune, trebuie să ne gândim și la efectul psihologic, nu doar la nutriție. Sigur, și mai mult decât atâta, să testăm în câmp real dacă ipoteza noastră se adeverește, pentru că era de bun simț să te gândești că dacă oamenii văd că produsul este vegan, li se întărește această constatare, ei se vor îndrepta mai mult către produse vegane știind că sunt mai sănătoase, presupunând acest lucru. Și totul s-a întâmplat invers. Deci, degeaba mie mi se pare de bun simț o anumită idee și spun că haide să o aplicăm la nivel național până nu testez. Și e mult mai ieftin să testezi pe un studiu pilot restrâns decât să investesc de la început toți banii pe o carte care s-ar putea să nu fie asul pe care îl sper eu. La nivel populațional, ce ai testa? Care ar fi prima idee de studiu pe care ai face-o din punct de vedere al nutriției la nivelul populației din România? Primul lucru pe care l-aș face este să avem un studiu care să constate care este situația în România. Deci, în Statele Unite există un NHANES, care cred că a fost început în anii 50, dacă nu mă înșel, și continuă cu multe măsurători care țin de sănătate, de nutriție, foarte multe măsurători și este un ocean inestimabil de valoros pentru decidenții în politici de sănătate care să vadă ce funcționează, ce duce la patologii, ce previne patologii. Deci să înțeleg că ai începe cu un studiu general, cu un studiu care să constate de unde pornim. Care să fie decât de început și el să se desfășoare a la lung. Să fie continuu. Noi nu știm de unde pornim în acest moment. Dacă am vrea să ne gândim la cum putem din punct de vedere nutrițional să ajutăm națiunea română, noi nu știm de unde pornim în acest moment. Bun, și apoi peste această pornire generală și pe termen lung, ai venit probabil cu studii țintite. Sigur, m-ar inspira ceea ce constat din această mare studiu continuu, să văd spre care sunt cele mai the low hanging fruit, ca să spun așa, fructul cel mai ușor de cules apropo de sănătatea oamenilor în nutriție. Spre ce ar trebui să mă îndrept, să testez anumite ipoteze? Asta e o problemă, am constatat-o. Acum pot să o controlez? Mă gândesc că să spunem că se constată un deficit, să spunem că într-un studiu, inclus și analize biochimice, constatăm un deficit populațional relevant care ar necesita o fortificare cu un micronutrient, cu ceva. Prima politică propusă în nutriție ar fi fortificarea unui aliment în vederea acoperirii acestui deficit constatat sau la ce te referi când spui ca politici? Propuneri
de politică exemplu, în nutriție. Haideți să luăm scenariul ăsta pe care îl oferi. Aș vrea, constat la un moment dat că există un deficit. Oamenii mănâncă în general mai puțin dintr-un anumit nutrient, să spunem, ca să simplificăm problema, și din tot ce cunoaștem noi, nu e bine, ar trebui să mănânce mai mult pentru că asta protejează împotriva unor probleme de sănătate. Al doilea pas pe care l-aș face, pentru că suntem în anul 2025 și nu în anul 1960, când lucrurile se decideau cu privire la întreaga populație, aș vrea să știu care dintre oameni cu adevărat suferă de acest deficit și cărora nu le pasă de acest deficit din punct de vedere al sănătății, pentru că există acești oameni care sunt responders versus non-responders, care nu răspund, cum este, de exemplu, consumul de sare. Aș vrea să știu mai multe dacă merită cu adevărat să aplică o politică generală, ca toată lumea să mănânce mai mult, sau dacă unora care mănâncă mai mult, de fapt, le face rău. Cum este cazul pe care îl constatăm din ce în ce mai mult al fortificării cu acid folic în Statele Unite. Nu mai este așa cum gândeam lucrurile în 1998 când s-a introdus fortificarea cu acid folic. Vedem că există femei care sunt la risc crescut și fac mai multe cancere mamare. Și atunci se ia în considerare lucrul ăsta pentru noile politici? Adică... Nu se ia în considerare pentru că în Statele Unite, din păcate, nu mai există panelul activ pe aceste grupuri active care aveau buget până în 98. Din 98 încoace nu mai au bugete. Toate reconsiderările cu privire la recomandările americane se fac prin tradiție, ca să spun așa, nu mai sunt eforturi active ale unor paneluri care să constate, uite, ne-a mai venit o noutate, hai să modulăm lucrul ăsta. Deci până la urmă e cam ca la noi. A început să fie. Am dat drumul la un lucru pe care am constatat, despre care am constatat că este necesar în momentul T0. În momentul T1 nu mai pasă nici în T2, nici în T3. Din acest punct de vedere, Europa e mai activă, continuă să fie activă. Grupurile de studiu de la EFSA, European Food Safety Authority, sunt active, deci cred că s-a mutat un pic centrul greutății în Europa. Deci Europa este mai atentă la nevoile actuale ale populației în nutriție decât ce se întâmplă în lume în general. Decât în Statele Unite. Australia continuă să fie activă, Canada iarăși, deci Statele Unite au cam rămas în urmă un pic, din păcate. Poate ca și la noi, sunt preocupate de alte probleme interne mai degrabă decât, cum ai spus la început, nutriția este cenușăreasa științelor, deci mai devreme sau mai târziu cumva de nutriție o să se ocupe și guvernanții noștri când nu vor mai avea altceva de făcut. Da, este o situație destul de tristă pentru că vedem în studiile mici pe care le-am făcut unii alții, vedem carențe majore în aporturile de micronutrienți mai ales și întrebarea este la ce duc astea? Nu știm în populația românească la ce duc, de fapt. Mă gândesc că, pe de altă parte, ar juca un rol foarte important educarea populației în privința nutriției. Și aici, rolul Societății de Științe în Nutriție, al cărei președinte ești, ar fi major, în sensul că dacă nu se iau decizii vis-a-vis de politici de nutriție la nivel național, cel puțin omul poate să se informeze de această dată dintr-o sursă corectă, acurată științific, de la Societatea de Științe în Nutriție, ce are de făcut dacă îl interesează personal situația lui și a familiei lui personale. Așa înțeleg. Da, așa este. Nu vom fi primii care să fie elaborat astfel de documente. Există deja eforturi notabile apropo de ghiduri în nutriție, însă din păcate acestea n-au fost dublate de un efort continuu, nu se mai fac updates și asta ține de finanțarea efortului respectiv. Noi sperăm să ne alăturăm acestor eforturi, nu să mergem împotriva acestor eforturi, să ne alăturăm, să îmbogățim această paletă de informații care ar fi disponibilă publicului și să asigurăm un proces continuu în care, dacă am elaborat un ghid de nutriție acum 5 ani pentru copii sau pentru părinți,
să putem, să zicem, din 5 în 5 ani să-l reînnoim, să-l revizuim în funcție de ce s-a mai constatat pe parcurs. Deci asta ar fi diferența. Ți-ai propus ca și obiectiv pentru Societatea de Științe în Nutriție să faceți și asta? Să Sigur. elaborați un ghid și să faceți studii, sigur, cu finanțare proprie sau de la sponsori și să faceți studii care să vă permită să aveți finanțele de rigoare, să puteți revizui politicile și ceea ce puteți face voi ca ONG. Da, avem aceste planuri, avem planurile de a elabora ghiduri atât pentru public, dar și pentru specialiști, pentru că, de exemplu, un medic de familie ar beneficia foarte mult de un ghid care să fie recunoscut ca având autoritatea profesională a sigur, conținutului. Un medic de familie, ei, numai asta, nu mai aveam pe cap. Nu știu ce să spun. Noi ar trebui să ne facem treaba și de asemenea să putem să oferim nucleele de începere a cercetării unor oameni care doresc, unor colegi care doresc și să oferim aceste granturi de pilot, cum aminteam înainte. Deci încercăm, în funcție de finanțele pe care le avem, și aici contează foarte mult sponsorizările și orice sprijin pe care îl putem obține, nu numai de la sponsori, ne gândim la campanii de crowdfunding și așa mai departe, tot felul de mijloace prin care putem să facem rost de fonduri ca să începem să demarăm aceste eforturi. Spune-mi, te rog, există un site, o pagină, un site, o platformă a Societății de Științe în Nutriție? Este srsn.ro. SRSN de la Societatea Română de Științe în Nutriție.ro. Ea se numește Societatea de Științe în Nutriție, dar website-ul este srsn.ro și acolo există și o pagină de donații și de, cum se spune, sponsorizări, donații, cotizații, înscriere. De la membrii simpatizanți. Sigur. Toată lumea, oricine ar fi, oricine poate să dona pe pagina Societății de Științe în Nutriție. Vis-a-vis de sponsori, în acest congres există pachete pentru sponsori? Există care pachete. Pot face reclamă? Da, avem o sesiune congresului? dedicată sponsorilor pe care așteptăm încă să fie completată. În parte se pare că ar fi fost completată, în care sponsorii care plătesc cel mai înalt pachet pot să prezinte timp de, cred că 25 de minute, să-și prezinte conținutul științific al unui efort pe care ei îl fac. Poate fi serviciu, principiul pe care se bazează un produs și așa mai departe. Exemple de sponsori ar fi cabinete medicale, nu? Ar putea fi producători de suplimente, de exemplu, sau de alimente cu destinație medicală specială, care prezintă, da, depinde, care au relevanță în nutriție și care pot să prezinte care sunt avantaje, dacă au avut studii clinice, să prezinte ce s-a întâmplat și așa mai departe. Și dacă nu are relevanță pentru nutriție, să spunem că are relevanță strict medical, este un produs sau un dispozitiv medical, sponsorul poate să sponsorizeze și să-și facă reclamă la acel produs. În general încercăm să rămânem pe tematica nutriției. Am înțeles. Deci pot fi suplimente, pot fi laboratoare care cercetează, care dezvoltă produse? Sigur că da. Oferiți premii în cadrul acestui congres? Da, oferim. Asta este o inițiativă, cred că este un început promițător în România. Avem un concurs de postere, pentru că oamenii pot să vină cu propria cercetare, nu numai prezentând oral, ci și există aceste sesiuni de postere în toate conferințele din toată lumea. Și avem un concurs de postere cu 2 premii a câte 1.000 de euro. Există un premiu pentru posterele celor care vin din perspectiva profesionistului, practicianului sau cercetătorului deja lansat, matur, și atunci oferim un premiu de 1.000 de euro și avem secțiunea de postere venite din partea celor care sunt în formare, studenți care sunt în cadrul programelor de dietetică, de exemplu, masteranzi, doctoranzi, și aceștia, pentru că totuși substanța lor este diferită în general față de cea a celor care s-au lansat deja, oferim un premiu distinct, tot de 1.000 de euro și acolo. Iar acești 2 câștigători vor face parte dintre lectorii congresului.
Vom avea o sesiune specială a câștigătorilor în care în acest congres, în primul congres sau în următoarele? Nu, în congresul acesta își vor prezenta posterele ca și speech, ca și prezentare cod la cod cu ceilalți speaker pe care avem. Este un avantaj major pentru toată lumea să participe, toată lumea interesată, desigur, având în vedere că există și acest premiu, dar și posibilitatea de a prezenta în cadrul congresului și, repet, a câștigării acestor puncte MC de educație continuă, care sunt necesare fiecărui dietetician și medic și moașe asistente în fiecare an în cadrul programului de pregătire continuă în profesia respectivă. Așadar, lumea trebuie să se înscrie la acest congres dacă este doar o persoană interesată de nutriție și vrea să se înscrie la congres, poate? Sigur că poate, tot pe aceeași pagină avem un meniu special pentru congresul SSN 2025 și acolo există pagini sau subpagini cu program, cu prezentarea lectorilor, prezentarea webinarului, structură, sesiuni și înregistrare de asemenea. Deci orice persoană interesată de nutriție, chiar dacă nu este un profesionist în domeniu, se poate înscrie pentru a participa la congres, de a vedea lucrările congresului și de a se informa. Știința trebuie democratizată, pentru că doar așa putem să luptăm împotriva părții întunecate care asaltează publicul. Partea întunecată care asaltează publicul nu o să se înscrie niciodată la congres, sunt convinsă. I-aș invita, modelul influencer, i-aș invita în mod personal să se înscrie la congres, tocmai pentru că pe viitor, probabil că în aceeași activitate de influencing, măcar informația prezentată va fi corectată conform cu ce învață și ei de la acest congres. Dar, lăsând la o parte asta, cred că Societatea de Științe în Nutriție în sine își propune să fie un răspuns la informația falsă care circulă în mediul online. Crezi că va influența influencerul efectiv sau populația va deveni mai educată? Care este targetul? Cred că va influența ambele părți. Influencerul va remarca sau va concluziona că nu mai poate să speculeze atât de mult manipularea informației, care uneori este corectă, dar este prezentată distorsionat, alteori este pur și simplu incorectă. Cred că influencerii vor afla că există somebody is watching you, ca să spun așa. Deja există măsuri din partea Autorității Naționale Audiovizualului sau cum se numește, RAC, care a început să atenționeze sau și să amendeze CNA, da, exact, și la sub coordonarea RAC, am impresia, dacă nu greșesc. RAC are rolul de advisor, recomandă, așa, face niște recomandări. Și au existat deja niște măsuri împotriva unor influenceri care fie că au făcut reclamă mascată, fie că pur și simplu au prezentat informații eronate și verificabile că sunt eronate. Și sperăm ca lucrurile să fie mai bine puse la punct și noi să ajutăm și noi alături de ceilalți la lucrul ăsta. Iar pe partea publicului, sigur că în momentul în care educi un public mai mult și începe să-și pună întrebări, și eficiența influencerilor scade. Este adevărat că destul de recent, CNA-ul a primit și competențe online. Până acum CNA-ul nu a avut, să spunem așa, domeniul de deschidere inclusiv în online pentru a verifica informația care circulă în acest mediu și de altfel este destul de greu. Abundența de informații din online este foarte mare. Este o muncă de sisif să stai să vezi fiecare informație de acolo, mai ales că în ceea ce privește nutriția, abundența este enormă. Adică am văzut diverse postări de la, în ghilimele, nutriționiști care în realitate, nu știu, erau doctori de veterinari sau mai știu eu ce.
Este foarte greu, e o muncă de sisif, dar este un pas mic și important. Dacă CNA-ul începe să aibă această competență în online, asta înseamnă că nu va sta, nici RAC-ul nu poate, Asociația RAC, care se ocupă cu supravegherea reclamelor și corectitudinii eticii reclamelor din online pe partea de nutriție, suplimente și așa mai departe. Ei nu pot sta ca un fel de câine de pază să vadă tot ce apare, ce se postează. Este imposibil să faci așa ceva. Și atunci este important să fie sesizați atunci când se constată că o informație este falsă sau este manipulată. Sau suspicionată și urmează ei să verifice. Sunt foarte multe informații în online manipulate ca informație, în sensul că cum se procedează modern, includem o informație parțial adevărată, medical, și o îmbrăcăm într-o întreagă poveste care duce minunea care rezolvă totul. Derizoriu. Da, așa este. Societatea de științe în nutriție, în afară de a difuza informația corectă și de a educa publicul și profesioniștii și pe toți cei interesați, își propune să urmărească și aceste falsuri care circulă și aceste informații eronate, își propune să facă asta? Da, ne propunem în mod clar, însă acest watchdog, componentul de watchdog trebuie finanțat, pentru că sunt oameni care trebuie să-și piardă timpul pentru lucrurile astea. De la a privi, a viziona ceva ce poate fi subiect, până la a anunța autoritatea, cum ar fi CNA-ul, asta cere timp. Deci avem nevoie de finanțare și pentru așa ceva. Și pentru așa ceva. Iar dacă nu există finanțare pentru asta, atunci când se întâmplă, înțeleg. În momentul... Cred că ați mai avut un demers mai de mult vis-a-vis de o postare, chiar a fost la televiziune, da? O persoană care spunea că dacă mănânci carne de pește o să fii agitat, fiindcă peștele nu doarme noaptea, ceva de genul ăsta, și că peștele este un mamifer. S-a soluționat acea sesizare? Da, s-a soluționat cu un avertisment către televiziunea respectivă. Către televiziune, dar în sensul invitatul în sine care a spus acel lucru n-a avut nicio sancțiune, deci să înțelegem că răspunderea aparține televiziunii. Da, răspunderea din punctul de vedere al difuzării informației. Nu știu dacă CNA-ul are vreo putere asupra individului, persoanei respective. Cred că CDR-ul, în acel caz particular, de difuzare, iar în cazul particular, în acel caz particular și conform statutului Colegiului Dieteticienilor din România, pentru că acea persoană făcea parte era dietetician autorizat, cred că CDR-ul ar fi trebuit să se sesizeze, poate s-a sesizat, eu nu știu lucrul ăsta. N-ați primit oficial niciun răspuns de la o autoritate care să sancționeze și profesionistul care a venit să spună informația falsă? Nu am făcut acest demers, noi l-am făcut doar către CNA. Acest podcast este despre cunoaștere în oglinda fermecată a infinitelor răspunsuri posibile la întrebarea sinelui fiecăruia dintre noi. Și dacă nu este așa? Spune-mi, te rog, cât rău crezi că poate face informația falsă publicului în general? Cred că poate face foarte mult rău. Cu atât mai rău face cu cât cazurile care sunt discutate sunt mai frecvente. Și nutriția este cea mai frecventă preocupare în domeniul sănătății din partea publicului. Pentru că poate aparența, există această iluzie că poate fi înțeleasă ușor, deși nu este așa. Și atunci, sigur că ce vedem la nivel de mass media este că banii cei mai mulți se fac de către influenceri care abordează subiecte de nutriție. Pentru că publicul este cel mai numeros. Și atunci nutriția a devenit, ca să spun așa, subiect de bătaie, ca să spun așa, al multor influenceri, nu toți, dar care mulți, aș spune majoritatea lor, nu sunt justificați să dea astfel de sfaturi în domeniu.
De ce crezi că nu sunt justificați? Care este tipul de influencer care crezi tu că nu are justificare de a da sfaturi în acest domeniu? Există mai multe tipuri de influencer. Există cel mai ușor de înțeles este cel care nu are niciun fel de pregătire în domeniul sănătății. Și sigur că orice ar spune este întotdeauna aflat sub riscul ca să-l fi înțeles prost acel subiect și să-l redea ca atare publicului sau să speculeze enorm sau pur și simplu să mintă, pentru că acesta produce un efect care în final se va vedea în acumularea de venituri din partea acestei activități de influencing. Asta e o primă categorie. A doua categorie, care este iarăși mai puțin de înțeles, dar voi încerca să o explic, este cea celor care sunt specialiști în sănătate sau care au parcurs efortul de formare profesională în sănătate. Sunt câțiva medici, există și câțiva specialiști în sănătate care vin din domeniul fie a tehnicianului dietetician, fie chiar a dieteticianului, sau alții care au studiat nutriția în diverse feluri, în țară sau în străinătate. Deci publicul ar presupune că s-ar pricepe la nutriție. Problema, mai ales a medicilor, este că dacă nu ai pregătire postuniversitară în nutriție, în medicină nu se face nutriție, în facultatea de medicină, nicăieri în lume, undeva până la 11 ore în medie s-a constatat că se fac anumite ore de nutriție în diverse facultăți de medicină, dar este total insuficient ca să înțeleg cu adevărat nutriția, care este o știință la fel de complicată ca și medicina. Și dacă pentru medicină am nevoie de 6 ani în România, iată că există programul de dietetică, ce are 3 ani, dar probabil că ar fi necesar și mai mult de 3 ani. Poate să aibă și master și așa mai departe. Ei bine, medicii care acționează în acest domeniu de influencing în mass media pe nutriție nu au studiat nutriția. Și atunci este, sigur, se pune și problema deontologiei, în care practic au renunțat la jurământul lui Hipocrat și sigur că încep să fie atât de bine urmăriți, cu sute de mii de urmăritori, milioane și zeci de milioane de vizualizări. Publicul trebuie să știe că se câștigă bani grei din lucrul ăsta. Este o modalitate de a face bani din influencing. Și sigur că sfaturile sunt atât de departe de realitate, încât pot să devină dăunătoare. De exemplu, există un influencer care nu este medic, dar care nu are niciun fel de studiu în nutriție și care promovează tratamente în cancere care nu au nicio bază științifică și pur și simplu sunt minciuni sfruntate. Există medici influencer care promovează atitudini și eforturi care sunt scumpe, cum ar fi, de exemplu, să-ți monitorizezi întotdeauna glicemia, să ai un senzor de glicemie tot timpul lipit pe piele, discutând despre noțiuni pe care nu le cunosc, cum ar fi să-ți urmărești acele creșteri de glicemie, spike-urile, care sunt niște vârfuri bruște care după aceea scad și care sunt, ca să zic așa, ciuca-bătăi de parcă n-ar fi normal să fie. Și nu vorbesc de cei care au diabet, acolo problema este mai complicată, dar de ce aș fi... care are întotdeauna un spike glicemic după ce un mănâncă, om normal care și nu e bolnav de diabet ar trebui să se preocupe, să se îngrijoreze de faptul că imediat după ce mănâncă, sigur că îi crește concentrația de zahăr, de glucoză în sânge. Este normal să se întâmple așa. Deci dau bani pe un dispozitiv care nu-mi trebuie. Care este inutil. Da? E util unor cazuri de diabetici, dar nu publicului larg. Mă gândesc și vreau să te întreb, oare publicul larg, când aude un influencer cu titlul de doctor în față, doctor X, nu dăm nume, oare asta îi face pe cei care se iau după aceste sfaturi? Pentru că am auzit de multe ori ideea, am auzit eu un doctor, nu știe numele,
cine se uită, publicul larg, nu știe să-mi spună cum îl cheamă pe X, dar știe atât că era doctor. Oare titulatura asta de doctor, chiar dacă tu nu ești specialist în nutriție, este suficientă pentru publicul larg să ia de bun informația, indiferent cât de fals ar fi? Vis-a-vis de influencing? Este suficientă, dar este eronată. Este o eroare logică și se numește apelul la autoritate. Este una dintre cele câteva, o duzină sau mai multe de erori logice. În logica omului. Apelul la autoritate înseamnă că încerc să te conving că am dreptate pentru că eu am autoritate profesională închipuită, pentru că tu mă accepti. Adică dacă eu sunt medic, să spunem ortoped, mă pricep la oase, la îndreptat oase, dar eu vin și îți dau un sfat de nutriție, tu nu știi că eu sunt medic ortoped, pentru că eu îmi pun în fața titulaturii doctor, medic, de fapt, și spun că eu sunt medic și dacă eu ți-am spus mănâncă șuncă de porc că e mai bună decât ulei de floarea soarelui, dau un exemplu aleatoriu și absolut arbitrar, atunci tu, doar pentru faptul că eu sunt medic, tu o să iei informația de la mine fără să o mai pui sub filtru scepticismului, sigur. Poate că da, poate că nu. Și atunci tu o să iei ce am spus eu de bun, indiferent de context. Sigur adevărat? Că da, pentru că eu umplu un gol, o lipsă de informație, nu? Acest gol, cu speculații, care sunt generate tot din mintea mea. Presupun că dacă ești doctor, chiar dacă știu că ești ortoped, să zicem, tot mai știi ceva despre nutriție, că poate ai fi învățat în facultate lucrul ăsta. Eu nu știu că nutriția nu se învață în facultatea de medicină. Deci, nu, dar eu public larg știu că oricum știi mai multe decât mine și dacă ești și doctor... Așa mi-închipui, dar s-ar putea să nu fie așa. Cunosc în mod concret oameni care au citit mult în nutriție, care nu sunt profesioniști în nutriție, dar au citit și volens-nolens știu totuși mai mult decât anumiți medici care n-au citit deloc și atunci dacă acel om ar veni să mă convingă, nu l-aș crede pentru că n-a făcut niciun studiu, n-a făcut studii în nutriție, dar cred un medic pentru că eu presupun, umplu un gol de cunoaștere, de informație care îmi lipsește și zic, dacă ești medic trebuie să fii. Și nici nu mai verific ca și public larg pentru că iau de bun, dacă ăsta doctor, și dacă eu aș veni să-l contrazic, mi-a spune nu pentru că cel care a spus este doctor. Da. Adică din start îi dau un atribut de adevăr. Eroare logică, apelul la autoritate. Eroarea logică, apelul la autoritate. Da. Așadar, e psihologic? Sigur. Dar este nu numai psihologic, este și un deficit de gândire critică. Sigur că un public care nu este în domeniul nutriției nu își poate da cu adevărat seama, nu poți să trimiți pe nimeni să citească studiile publicate, primare, alea originale, care să înțeleagă ceva din ce citește. Nu merge nimeni până acolo, sigur. Desigur. Și atunci întrebarea este ce instrumente am eu, publicul necunoscător în domeniu, să diferențiez între un specialist adevărat și un pseudo-specialist. Și am instrumente? Există repere, dar trebuie să am un spirit critic să-mi doresc să fac lucrul ăsta. Oricine care folosește un limbaj hiperentuziast, în care afirmă că vă revelez eu secretul pe care ceilalți nu vor să vi-l spună, care până la urmă promovează, să zicem, un anumit produs în final, astea sunt, cum să spun, beculețe roșii, red flags. Da? Un specialist adevărat nu-ți va spune niciodată nimic cu certitudine, pentru că știința nu se bazează pe certitudini, ci pe probabilități. Ipoteze care și după aceea se verifică ce probabilitate este să se întâmple lucrul ăsta. Cei 3P despre care vorbeai, da? După aceea, acel om nu va trage excesiv să te convingă de un anumit adevăr sau de o anumită latură, da? Te informează, încearcă să te informeze și să te lase să treci prin filtrul proprii gândiri. Exact. Dar mă gândesc pentru publicul larg, oare nu este mai confortabil
să nu mai gândesc eu cu mintea mea, adică să fac un efort. Și mai bine, nu te cred eu mai bine pe tine dacă tu ești doctor și atât și dacă ai titulatura asta pe ce ai spus mai devreme. Cumva nu mi-e mai confortabil, eu mai bine te cred eu pe tine și iau de bun ceea ce spui tu și nu mă mai chinui să mă mai gândesc eu, să mai și caut, deja e too much. Da, e confortabil și societatea modernă ne încurajează să fim din ce în ce mai confortabil, cu snippets, cu lucruri scurte, informări scurte, nu mai trebuie să citim, trebuie să auzim, să vizualizăm. Am auzit și dacă am avut norocul sau nenorocul, de fapt, să dăm peste un influencer care mai are în față și titlul de doctor, nici nu contează ce spune și în ce domeniu spune, nu doar al nutriției, este bun așa pentru că el este doctor și eu nu sunt. Așa este. Vis-a-vis tot de ce aminteai anterior, cei care promovează tratamente pentru cancer. Aici e un pic o altă discuție, aș spune eu, tot psihologică. În principiu, bolnavul de cancer, de cele mai multe ori, aș spune 99,9%, are doar o singură speranță rămasă, cea în credință, cea în miracol. Și atunci, aici este iarăși o nișă pe care foarte mulți influenceri au intrat sub aura misterului. Vă spunem noi secretul care rezidă în 0,01%, care de fapt reprezintă speranța vindecării voastre. Și atunci omul bolnav de cancer, doctorul nu i-a mai dat nicio șansă sau nu i-a spus neapărat că nu mai are nicio șansă, i-a spus că are șanse foarte puține sau tratamentul e foarte agresiv, își găsește în bucățica aia, în 0,01%, o cale care se bazează pe speranță psihologic. Și acolo intervine influencerul care vine și îi dă el secretul acelei speranțe și iată cum are o șansă de a se face bine. Într-un final, spun aceste lucruri pentru că și eu mă întreb. Într-un final, în anume cazuri, pacientul chiar se vindecă. Dar el se vindecă, psihologic vorbind, prin faptul că el crede. Nu contează până la urmă în ce crezi, ci important este să crezi, credința. Că tu crezi într-un tratament minune pe care ți l-a spus nu știu cine influencer, că tu crezi în divinitate și în vindecare de altă natură și poți să crezi și chiar să te vindeci. Important este să crezi. Acum, ce aduce vis-a-vis de respectivul influencer care a spus, băi, ți-am spus eu un secret. Și atunci omul spune, domne, mulțumesc domnului doctor nu știu care am auzit eu pe mass media că a spus și așa am făcut și mă simt nemaipomenit. Ce crezi despre asta? Nu cred că putem să avem încredere în mărturii. În primul rând. Eu sunt o terță parte care sunt în afara sistemului dintre vindecătorul respectiv, influencer, și cel care afirmă că s-ar fi vindecat. Eu nu pot să cred lucrul ăsta decât dacă vine către mine cu o măsurătoare obiectivă. Dar nu se întâmplă lucrul ăsta, trebuie să aud numai mărturile, deci nu pot să cred lucrul ăsta. Acum, fac o paranteză, există oameni care se vindecă spontan de cancer. 1 din 100.000, așa, cum să spun, aproximativ 1 din 100.000 de oameni cu cancer se vor vindeca fără tratament. Deci, eu nu refuz ideea că există vindecări de cancer, fie că sunt, cum ne numim, spontane, fără să cunoaștem alte elemente, fie că sunt somatizări, să spunem, tip placebo, care sunt atât de puternice încât chiar pot să fie eficiente într-un caz ca acela. Întrebarea este, însă nu e asta întrebarea. Întrebarea este care sunt șansele mele să mă vindec fără tratament sau cu un tratament alternativ față de șansele pe care le-am să mă vindec cu un tratament care este agreat de comunitatea medicală. Da? Șansele sunt foarte mici să mă vindec fără tratament. Nu este imposibil. Deci cei 3 P, plauzibil, posibil și probabil, trebuie să le înțelegem foarte clar. Este posibil 1 din 100.000 să se vindece, dar nu pot să spun că al doilea din 100.000 se va vindeca.
ca să-l asculte, să urmeze exemplul primului. Pentru că nu se va vindeca. Și atunci întrebarea este ce cale aleg? Care e probabilitatea? 60% să mă vindec cu un tratament oncologic agreat sau 1 la 100.000 să mă vindec fără să iau acel tratament sau să urmez ceva ce n-a fost dovedit niciodată că este eficient. Bine, de altfel, toți cei care oferă tratamente alternative și care sunt specializați în domeniu, în terapii alternative, în medicină alternativă, niciunul dintre oamenii cu studii în acest domeniu nu exclud actul medical, ba dimpotrivă. Încurajează actul medical și spun că împreună se numește terapie holistică. Abordarea holistică este întotdeauna o soluție binevenită. Facem și partea medicală, faci și partea spirituală și ce mai simți tu Aș interveni aici. N-aș spune întotdeauna. Este binevenit atâta timp cât pot să dovedesc că este binevenit. Adică dacă am succes, dacă am 50 de oameni pe care alături de tratamentul oncologic, să spunem, i-am ajutat cu partea mea complementară și am 50 de oameni care au avut un succes mai mare împotriva cancerului, acești 50 de oameni reprezintă un studiu care poate fi publicat. Și întrebarea mea pe care o pun întotdeauna și mi-o pun mie este dacă există astfel de succese mari, de ce nu se publică? Ce îi împiedică să se publice? Și o să vă spun că nu există o mafie a publicațiilor astfel încât dacă eu mă duc cu un manuscris bine scris și cu o statistică bine făcută, cineva să mă refuze deși ar merita publicat. Nu se întâmplă lucrul ăsta. Și întrebarea rămâne și nu am un răspuns. Dacă există atât de mult succes, de ce nu se publică? Să spunem că poate că nimeni nu știe. Cel care a făcut terapie alternativă sau știu eu, constelații sau psihologice sau psihodrame sau I don't know, ceva care a descoperit o traumă care ar fi știi că e mai modern să descoperi o traumă care stă la baza bolii. Tot în vindecările astea astralo... Da. Bun. Și atunci să spunem că persoana respectivă s-a vindecat, tu nu știi ce a făcut, ce n-a făcut, a făcut și tratamentul medical, a venit și la tine, la terapii, la fel și fel de chestii astrale de neînțeles și iată s-a vindecat, dar tu nu care este în realitate mecanismul prin care a funcționat. Nu trebuie să știu care este mecanismul ca să public un rezultat. Și am să fiu, acum mă duc pe partea cealaltă a mesei și spun că există studii în care s-a arătat că, de exemplu, o activitate fizică susținută și adecvată în timpul tratamentului oncologic reduce rata de eșec al tratamentului oncologic. Da? Deci crește rata de succes. O nutriție bine structurată în timpul tratamentului oncologic, iarăși poate crește eficiența tratamentului oncologic și pe lângă susținerea organismului. Meditațiile de un anumit fel, de tip yoga și alte lucruri, făcute în felul în care au fost descrise în anumite studii, au crescut șansele de, nu de vindecare, pentru că în cancer nu vorbim de vindecare, ci de cancer-free status. Deci, adică acea evaluare la 5 ani, rata supraviețuirii la 5 ani. Da. Și atunci există și alte lucruri care se pot face pe lângă tratamentul oncologic propriu-zis și aici trebuie să ne întoarcem la România să spunem că nu sunt lucrurile bine puse la punct încă. Adică nu s-a putut stoarce toată eficacitatea din astfel de abordări. Pentru că, din păcate și, sigur, eu sunt supraviețuitorul unui părinte care s-a stins de curând de cancer și știu despre ce vorbesc. Nu se aplică tot ce s-ar putea aplica. Dar nu se aplică pentru că, să spunem adevărul, că așa ne-am obișnuit, există protocoale medicale care nu le mai permit medicilor să se îndepărteze de litera protocolului. Nu e chiar așa. Am să spun un lucru. Protocoalele astea care sunt stabilite de această comisie, așa ar trebui să se întâmple, nu exclud și nu interzic alte abordări care în timp, prin studii publicate, dovedesc că ar merita, cum să spun, și astea
aduse. Problema este că este o problemă că mulți medici nu cred că lucrul ăsta are vreo importanță sau nu cred în studiile pe care le citesc sau spun că încă n-au fost destul de mari studiile sau multe, pentru că există un standard foarte ridicat al medicilor atunci când trebuie să se decidă dacă ei cred că un anumit rezultat e valid sau nu. Nu o să creadă după un singur studiu sau făcut numai cu 10 oameni, ei își vor dori mii de oameni și așa mai departe. Dar la un moment dat se pune întrebarea și ce pierd dacă încerc și lucrul ăsta. Nu de a renunța la tratamentul oncologic, ci de a-l împăna, de a-l îmbunătăți, a adăuga ceva ce poate nu e sigur că așa este, dar întrebarea este ce pierd și în ce stadiu sunt, ca să mă gândesc dacă pierd sau nu. Și aici, sigur, există și domeniul navigatorului medical, care e foarte puțin cunoscut în România și care are o importanță nemaipomenită. Navigatorul medical? Navigatorul medical care ușurează drumul pacientului prin acest hățiș medical, de la un specialist la altul, înapoi, cum fac cu birocrația și așa mai departe, și care consumă foarte mult pe bolnavul de cancer. Și consumă și resurse bănești și fizice, unde nu trebuie, da? Și acest navigator medical, în loc ca omul să meargă așa, îl face să meargă după firul Ariadnei, mult mai convenabil. Deci, practic, e un fel de consultant medical care îl îndrumă pe drumul cel mai propice în funcție de boala pe care o are? Îi aranjează lucruri. Poate să fie să-l reprezinte la un moment dat, la un anumit nivel, să-l ajute să nu mai se ducă în 10 farmacii ca să găsească nu știu ce. Și să-i găsească, să-i spună mergi direct acolo. Mergi direct acolo pentru că eu știu lucrul ăsta. Foarte interesant. Sau mă duc eu și îți cumpăr, dacă îți poți permite. Există meseria asta de navigator medical în Statele Unite? Da, există. Există. Și aici există, sunt foarte puțini. Și aici? Da, e un început. E un început. Da. Și care poate să și informeze cu privire la tratamente alternative, așa zis, unele miraculoase, altele nu. Da, cunosc și persoane care în momentul în care au apelat și la metode alternative și holistice, adică în plus față de tratamentul medical, n-au tăcut, în sensul că au avut nevoie întâi să-i spună medicului că ar vrea să încerce și știu eu ce meditație, iar medicul care i-a tratat a spus nu faceți nimic, pentru că dacă faceți ceva, noi nu mai știm de fapt dacă chimioterapia noastră sau tratamentul nostru a avut succes sau a fost altceva care a avut succes. Și atunci pe acest principiu, unii poate că da, unii poate că nu. În orice caz, deci dacă vreți să mai ascultați subiecte de acest gen, să vă informați despre nutriție, urmăriți Societatea de Științe în Nutriție. Promitem și în congres, primul congres de acest gen din România, să vă dăm informația exactă din toate domeniile nutriției, medicale în relație cu nutriția, informația corectă. Așadar, scopul, te rog să încheiem cu scopul principal al Societății de Științe în Nutriție din România. Repet, pentru urmăritorii noștri există site-ul www.srsn.ro și să încheiem cu scopul, mainframe-ul acestei societăți vis-a-vis de educarea publicului. Cred că scopul nostru, apropo de public, este să promoveze o nutriție adecvată și sănătoasă, bazată pe evidențe științifice. Îți mulțumesc, Mihai, încă o dată că ai fost alături de noi. Sper să te mai avem și după congres și de multe ori, cu teme de interes despre nutriție, reale, științific bazate, în așa fel încât să educăm publicul larg spre a înțelege exact și spre a discerne, spre a învăța să discearnă între informația corectă și informația eronată. Mulțumesc foarte mult!